venit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre suicid. Vorbim pentru că m-ați întrebat dacă narcisicii se sinucid, având în vedere discuțiile pe care le-am purtat privind borderline, care este extrem de supus sinuciderii și are multiple tentative de suicid. Narcisicul teoretic nu s-ar sinucide niciodată. Dacă facem o paralelă între borderline și narcisic, cu siguranță că borderline este pe locul întâi. Pentru că, în general, borderline-ul are foarte multe tentative de sinucidere încă din adolescență, în timp ce narcisicul ține foarte mult la viața lui și la superioritatea lui și ca narcisicul să ajungă să aibă un act suicidar este foarte, foarte greu, dar nu imposibil. În general, când avem în vedere sinuciderea sau comportamentul sinucigaș, ideile suicidare, tentativele de sinucidere, avem doar 3 cauze principal, în general vorbind. Depresia, avem impulsivitatea și avem regretul, vinovăția. Depresia este regăsită în toate tulburările de personalitate, pentru că, indiferent cât sunt tulburările de personalitate, de paranoice, de rupte de realitate, de închistate doar în perspectiva lor unică și rigidă, despre care vom vorbi într-o ediție viitoare, indiferent cât de încapsulat ar fi acolo proba realității, ceea ce îi se întâmplă în realitate, îl face să-și dea seama că ceva este în neregulă. Și oricât de mult ar fantasma, oricât de mult ar înlocui realitatea cu vise, dorințe, fantezii ale iubirii, fantezii ale grandomaniei, ale superiorității, de orice tip. Practic, ceea ce se întâmplă în viața lui este pierderea. Pierde odată, a ieșuat în iubire, mai pierde încă o dată și încă o dată și de fiecare dată și niciodată nu-i rămâne nimeni. Pierde relații profesionale, pierde locul de muncă, își pierde familia. Tot ce există în viața unei persoane cu tulburări de personalitate este eșec și pierdere. Ca atare, ajunge la un moment dat să fie foarte, foarte deranjat de chestia asta. N-are cum să nu o vadă. E adevărat, unele tulburări de personalitate au dificultăți cognitive mai mari decât altele. Sunt tulburări de personalitate care această perspectivă unică a existenței lor este extrem de rigidă și fac greu contactul cu realitatea, dar pierderea o simt toți. Inadecvarea, că nu se potrivesc, că nu reușesc să facă față, că nu sunt normali, asta o percep cu toții. Ca atare, este o caracteristică a lor să fie depresivi. Pe bună dreptate până la urmă, pentru că să trăiești o viață în care știi că deși te strădui să faci tot ce poți tu mai bine, este eșecul garantat și pierderea sortită, nu este chiar ușor de dus, chiar și pentru o persoană cu patologie de personalitate, sau mai bine spus, cu atât mai mult pentru o astfel de persoană. Pentru că am tot subliniat în toate descrierile tulburărilor de personalitate, ei sunt mult mai sensibili decât o persoană armonioasă, dezvoltată. Sunt mult mai reactivi la pierdere, sunt mult mai speriați de excludere, de denigrare, de jignire și de umilire. Chiar dacă ei, la rândul lor, astfel se comportă cu ceilalți oameni, sensibilitatea lor rămâne. Ca atare, o pierdere
în ceea ce privește o persoană cu tulburare de personalitate este resimțită mult mai crunt, mult mai dur, mult mai dureros decât la o persoană cu dezvoltare tipică. Și atunci depresia este cruntă și crudă și durează foarte mult timp. Și indiferent de tulburarea de personalitate, poate produce tentative de suicid. O altă cauză era impulsivitatea. Tipic tulburărilor de personalitate este impulsivitatea, această slabă capacitate de control a impulsului. Ce înseamnă asta? Dacă se enervează și, cum am spus mai devreme, se enervează foarte ușor și din orice, pentru că nu are toleranță la frustrare, ca atare se enervează foarte repede, dacă se enervează, trebuie neapărat să facă ceva, să jignească pe cineva, să lovească pe cineva sau să se răzbune. Această impulsivitate, la un moment dat, nu poate fi descărcată. Pentru că descărcarea ei presupune contactul cu realitatea și cu consecințele realității, adică pușcărie, de exemplu. Toată furia pe care o are nu poate să-și lovească partenera pentru că mai are deja vreo 2 plângeri și riscă pușcăria. Ca atare, nu poate și trebuie să se abțină. Dacă nu o descarcă în altă parte pentru că nu-i permite mediul, de exemplu, are o funcție, are o imagine publică și atunci nu poate abuza pentru că există riscul să-și pierde imaginea publică, impulsivitatea aceasta, această furie nedescărcată în exterior, ajunge să se descarce pe sine. Narcisicul, în acest acting out, această manifestare a furiei împotriva sa, o face ca pedeapsă. Dacă nu sunt perfect, dacă lumea nu mă recunoaște ca și perfect, dacă lumea nu recunoaște valoarea mea, capacitatea mea, extraordinaritatea mea, mai bine mor ca să-i pedepsesc pe ei. Că odată ce am murit, ei o să se simtă vinovați și o să le pară rău pentru totdeauna. O să se gândească veșnic la mine ca la persoana aia care uite ce minunată a fost, iar noi n-am știut să o apreciem. Narcisicul face această tentativă de suicid în ideea câștigării vieții eterne. El devine etern și în același timp este răzbunarea supremă pe ceilalți, pentru că în primul rând nu mai are consecințe asupra lui și pentru că nu poate fi corectată, reparată, îndreptată sau luată înapoi. Este produsă iremediabil. Narcisicul are această tendință în mod explicit pentru a-i pedepsi pe ceilalți. Borderline-ul, pe de altă parte, are această impulsivitate în a se descărca pe el. Se taie, își stinge țigări pe piele, își umple corpul de tatuaje, își face piercing-uri și așa mai departe. Scopul în sine al borderline-ului este să descarce toată tensiunea aia prin durerea fizică. Tensiunea internă, psihologică a borderline-ului este o durere acută, ca o durere de dinți, care este extrem de perturbantă, care doare foarte mult și care nu poate fi înlocuită și nu poate fi consolată, pentru că până la urmă problema borderline-ului este că această incapacitate de a primi iubire și de a o așeza cât să se simtă hrănit, să se simtă plin în interiorul său, această incapacitate de a primi se transformă în durere, iar la borderline durerea emoțională este fizică, se resimte realmente în corp.
Se resimte în piept, se resimte în minte. Este o durere cu care borderline-ul este obligat să trăiască. Numai când iubește și este îndrăgostit, nu o trăiește. În restul timpului, la cea mai mică fluctuație a partenerului sau la cea mai scurtă perioadă în care trăiește singur și nu se apropie nimeni și dă această senzație de singurătate, îi accentuează durerea și are această tendință de a-și produce rău. Începe demonstrativ, prin câteva tăieturi pe mâini până la coate și picioare între genunchi și coapse, ca să poată să înlocuiască durerea emoțională. Durerea fizică să fie mai mare decât durerea emoțională, ca această durere emoțională să se poată să se scurgă, metaforic vorbind, prin durerea fizică sau prin rana fizică. Aceasta este impulsivitatea borderline-ului care duce la tentative suicidare, sinucigașe. Această impulsivitate a borderline-ului vine pe emoționalitatea lui extremă. Dacă nu este iubit și pus pe primul loc, la primul lucru care n-a fost pe fază și nu l-a trăit cum și-ar fi dorit, cum și l-a imaginat, se duce instantaneu în polul opus, în suferință extremă și face ca un act de dorință de a scăpa. Trebuie să scap de toate. Nu mai pot să trăiesc cu durerea, nu mai pot să trăiesc cu respingerea, cu excluderea, cu singurătatea, pentru că borderline-ul are acest sentiment de singurătate, este un sentiment de gol cronic. Ei îl descriu ca și cum în interiorul lor, în zona asta, nu este absolut nimic. Tot timpul încearcă să pună ceva acolo și nu reușesc niciodată. Se simt goi în interior, nu au contactul cu eul lor, pentru că eul lor este destructurat. Știu că am vorbit un pic metaforic, însă îmi doresc foarte mult ca dumneavoastră să înțelegeți că oamenii aceștia suferă și tendința lor de a-și pune capăt zilelor este la borderline, este pentru ceilalți. Este să le arate celorlalți că el suferă, să le arate dimensiunea suferinței lor, dimensiunea intensității suferinței pe care o trăiesc. Spre deosebire de narcisic, care o face tot pentru ceilalți, dar o face ca ceilalți să fie pedepsiți și să sufere pentru totdeauna, ceea ce aduce lui gratificare pentru totdeauna, borderline-ul o face pentru ceilalți ca să-i protejeze. Borderline-ul are conștientizarea că el face rău. Își asumă chestia asta, se simte foarte vinovat și rușinat pentru acest lucru și atunci moartea sa îi eliberează pe ceilalți de un rău și îi salvează de posibilitatea suferinței ulterioare. Borderline-ul de asemenea mai are tentative suicidare din cauza plictiselii. Este un element foarte important pentru că din cauza golului cronic interior despre care vorbeam mai devreme, borderline-ul are această senzație de plictiseală. Încearcă în permanență să-și umple acest gol. Nu se simte în contact cu sine, parcă ceva lipsește mereu. Și atunci încearcă în permanență să umple golul. Cu ce poate să-l umple? Dacă o zi obișnuită, o iubire obișnuită, o mângâiere, un gest de afecțiune nu se simt, nu trezesc nicio senzație, încearcă ceva mai puternic. De la consumul de droguri, la fumat, la comportamente de risc, fie viteză excesivă, fie sex promiscu, fie orice. Borderline-ul se duce peste tot
încalcă toate limitele și toate regulile, merge la extrem, încearcă tot ce a auzit, tot ce a văzut, tot ce i s-a spus, doar ca să simtă ceva. Sigur, periodic, cu fiecare lucru nou, cu multă adrenalină și cu mult entuziasm, să zicem, e mai mult extaz decât entuziasm, dar pentru că borderline-ul își trăiește emoțiile în extrem, avem adrenalină și extaz. Cu cât are parte de mai multe astfel de situații care reușesc să-i provoace o senzație, o trăire cât de cât, cu atât mai mult devine dependent de astfel de comportamente. Ori plictiseala pentru borderline, pentru narcisic, pentru compulsiv, plictiseala reprezintă moartea. În momentul în care stimularea din exterior nu este atât de puternică încât să-i trezească o senzație, este ca și cum ar muri, totul se termină. Ca atare, în contextul borderline-ului, plictiseala este echivalentul morții. Plictiseala începe și doare. Plictiseala îi conferă panică. Este speriat la maxim, îl doare, îi umblă prin minte numai gânduri negative, cum că îi chinuie pe ceilalți, că este o povară pentru ei, că i-a dezamăgit pe toți, că nu este în stare să facă nimic, că niciodată nu o să reușească să facă nimic. Și în acest context, tentativa de suicid vine ca o șansă. Este șansa lui să scape de tot. Este șansa lui să se elibereze. În stilul tipic borderline, care este drama queen, în care totul este dramatic și teatral, de cele mai multe ori pleacă de la tentative demonstrative de suicid până la nivelul la care realmente iese. Borderline-ul își anunță tentativele de suicid. Borderline-ul este cel care manifestă înainte. Poți să-ți dai seama când este în neregulă, pentru că îl interesează ceea ce obține din asta. Narcisicul, pe partea cealaltă, este ascuns, pentru că narcisicul vrea sigur să iasă, vrea să fie un șoc, o surpriză pentru toată lumea. Ăsta este scopul în sine. Așa poate să-i pedepsească, atâta timp cât ei nu știu. Pe când borderline-ul folosește tentativele suicidare ca să încerce să obțină conștientizare la ceilalți. Borderline-ul se simte neînțeles, nimeni nu înțelege durerea lui, nimeni nu înțelege amplitudinea sentimentelor lui, amplitudinea durerii lui. Și ca atare face aceste gesturi ca să-i facă pe ceilalți atenți la el, să-i ofere lucruri pe care el nu poate să le ceară. Deși veți găsi peste tot exprimat că borderline-ul este foarte, foarte evident, foarte expansiv. Borderline pe care i-am cunoscut eu, deopotrivă femei și bărbați, erau timizi. Sunt manifesti, sunt expresivi atunci când joacă teatru, când sunt foarte siguri de relație, când sunt foarte încântați de relație, foarte îndrăgostiți. Pe de altă parte, starea lor normală, naturală, este de timiditate și de inhibare. Le e greu să vorbească despre emoțiile lor, le e greu să ceară ce au nevoie, le e greu să explice ce simt, ci mai degrabă fac o tentativă de suicid ca să fie suficient de expresivă în locul cuvintelor. De asta vă precizez acest lucru, pentru că
nu vreau să rămâneți cu imaginea că borderline sunt doar acele femei care își fac în păr roz bombon sau verde, strident și au piercing în nas și tatuaje pe tot corpul și sunt extrem de sexualizate ca să atragă atenția pentru comportamentul promiscu sexual. Sunt borderline, sunt și cei pe care îi vedeți într-un colț cu sticlă de alcool în mână și nu vorbesc cu nimeni, dar preferă să bea până cad. Da? Nu avem o imagine standard pentru că așa am fi narcisici. Dacă am avea o imagine bătută în cuie a cuiva, când avem în vedere o categorie, pentru că de multe ori am auzit, nu vreau să merg la psiholog la evaluare, că nu vreau să mă pun într-un tabel, să mă bage într-un tabel. Tabelele sunt pentru protecția oamenilor și sunt cu indicatori. Tabelele nu conțin oameni. Acești indicatori din care ne putem da seama de suferința fiecărui om în parte, pentru că fiecare om în parte contează. Și când avem în vedere un borderline, avem un risc de suicid foarte mare. Când avem în vedere suferința unui om cu tulburare de personalitate, avem posibilitatea majoră ca acel om să moară fără să ai impresia că era vreodată posibil acest lucru. Pentru că, de exemplu, narcisicii râd și sunt văzuți râzând și făcând glume chiar și cu câteva ore înainte de deces. Borderline acum amenință, acum nu mai face nicio tentativă, acum amenință și chiar a făcut-o. Adică, conform vorbei românești, cine strigă lupul, lupul de mai multe ori nu mai crede nimeni după aceea. Când avem în vedere zona aceasta de diagnosticare, să spunem, este important să avem în vedere toate tipurile de temperamente, pentru că avem borderline-ul ăsta care este expresiv și spune. Îl avem și pe cel inhibat, care nu spune, dar tot borderline este. Pentru că, practic, incapacitatea lui de a relaționa, de a fi fericit, de a primi iubire este aceeași. Instabilitatea lui în relații, crizele de furie, autodestructivitatea, chiar dacă nu se taie pe mâini, dar este băut la nivelul la care nu mai știe de el, păi asta este autodestructivitate. Asta este impulsivitate. Fac această diferențiere între plictiseală și sentimentul de gol cronic interior, care se găsește în toată psihopatologia tulburărilor de personalitate, și plictiseala normală, pentru că ceea ce credem noi, oamenii care au o dezvoltare tipică armonioasă vis-a-vis de plictiseală, nu se potrivește deloc cu plictiseala pe care o trăiește tulburarea de personalitate. În plictiseala obișnuită nu este vorba despre o absență a stimulilor. Că dacă ne uităm la contextul vieții noastre, toate recomandările de peste tot, și împotriva burnout-ului, și împotriva depresiei, și împotriva stresului și asupra solicitării. Întotdeauna avem recomandări de petrecerea timpului liber într-un mod relaxat. Întotdeauna primul lucru pe care îl spunem este: ia-ți timp liber, ia-ți o vacanță, relaxează-te. Vacanțele nu sunt făcute sau nu sunt menite să fie încărcate cu activități, ci dimpotrivă, vacanță înseamnă relaxare, pauză, deconectare. Nu știu dacă ați observat, dar în vacanțe nu ne plictisim. Și
4 zile, dacă avem, în care nu facem aproape nimic față de ce suntem obișnuiți, bineînțeles, cât suntem în perioada de muncă, de lucru, de activitate. Când suntem în vacanță, chiar dacă avem 4 zile în care nu facem nimic, nu ne plictisim. Și nu avem intensitatea stimulilor pe care o avem atunci când ne plictisim. Sunt anumite contexte, sunt anumite chiar și joburi în care oamenii se plictisesc și spun asta, m-am plictisit, iar mă duc acolo, iar se întâmplă aia, iar trebuie să fac aia altă și așa mai departe. Plictiseala nu vine pe o absență a stimulării. Nu mă plictisesc dacă n-am nimic de făcut, ci mă plictisesc dacă trebuie să fac ceva ce nu-mi place. Mă plictisesc dacă altcineva îmi spune același lucru de mai multe ori. Mă plictisesc dacă deschid televizorul și la știri văd numai crime, violuri, agresivitate, furturi, morți și așa mai departe. Mă plictisesc, adică plictiseala este rezultatul unei supra-solicitări, a unei supra-stimulări. Ceea ce subliniez, la tulburările de personalitate nu este același lucru. La tulburările de personalitate, plictiseala vine pe o substimulare. Este o stimulare insuficientă pentru ca el să aibă o stare de bine. În personalitățile cu dezvoltare normală, armonioasă, este o suprastimulare pe ceva ce nu îi place și atunci ajunge să fie plictisit, să dea la o parte, să nu mai vrea. Plictiseala în tulburările de personalitate, atât borderline cât și narcisic, compulsivul mai puțin, dar histrionicul da, acolo senzația este că dacă nu face destule, înseamnă că nu există. Pentru că borderline, narcisic și histrionic există prin feedback-ul pe care îl primesc de la ceilalți. În momentul în care feedback-ul nu există pentru că nu există activitatea sau este mai slab, că activitatea este solitară sau sunt doar 1-2, un cadru restrâns de oameni, ei resimt asta ca o amenințare, ca un pericol, rămân în singurătate cu golul lor interior care este insuportabil. Ca atare, plictiseala presupune că el nu a primit necesarul ca să existe. Asta înseamnă că el nu există. Pe când la persoanele cu dezvoltare armonioasă, echilibrată, plictiseala vine din îmi dai prea mult din ceva ce nu pot să duc, nu pot să fac față și nu mai vreau. Mă obosește. Și ca atare resping, dau la o parte și caut altceva mai plăcut. Tocmai de aceea am făcut această paralelă pentru că este o mare diferență între personalitatea normală care numește plictiseala într-un fel sau se gândește la ea într-un fel și tulburarea de personalitate, pentru că atunci când auzim s-a sinucis de plictiseală, ni se pare ridicol de-a dreptul, adică n-aveai altceva mai bun de făcut și ai decis să te sinucizi, pare un moft, pare o absurditate. Doar că pentru ei plictiseala este deja moarte, este deja inexistență, iar actul suicidar convine la asta. Adică vine logic, natural, cursiv. Dacă eu nu mai exist, deja trebuie să se întâmple și fizic, pentru că eu nu pot să supraviețuiesc cu non-existența mea. Ca atare, vedeți, diferența este foarte mare în tendințele de manifestare și modul în care tulburările de personalitate percep lumea, viața, propria lor persoană, iar zona de suicid este extrem de delicată, pentru că statisticile ne spun că cele mai multe decese au ca bază, din punct de vedere statistic, suicidul.
Nu este de glumit cu asta, pentru că atunci când avem un copil la 13 ani sau la 16 ani care face o tentativă de suicid și, Doamne ferește, este și o tentativă reușită, avem o problemă pe generații. Este adevărat că există voci critice care spun oricum n-ar fi în stare să fie un om normal decât să facă rău la alții, mai bine așa. Eu personal nu sunt de acord cu asta, pentru că borderline-ul poate fi funcțional. E adevărat, suferă foarte mult și este necesar foarte multă muncă și foarte mult efort ca să putem să facem un borderline să fie funcțional. Pe de altă parte, borderline-ul dintre toate tulburările de personalitate chiar poate să fie funcțional. Și atunci ar fi o pierdere. O pierdere nu doar de viață omenească, ci și o pierdere pentru lumea în care trăim. Să nu încercăm să salvăm un astfel de om. Viața fiecărui om contează, indiferent cum este, indiferent dacă ceea ce trăiește în momentele acelea este mai dur și mai crunt decât am putea noi să înțelegem. Din punctul meu de vedere, are șansa și dreptul la viață, iar noi avem obligația să încercăm să-i ajutăm. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.